Bună, sunt Ana și mi-am pierdut genericul. După cum se vede, am revenit pe YouTube după aproximativ 1 an și jumătate de pauză și planul era să încep direct cu un clip, de parcă nu s-ar fi întâmplat nimic. Doar că mi-am dat seama că la ultima mutare mi-am pierdut genericul, așa că am simțit nevoia să fac un scurt clip explicativ, nu neapărat despre generic, ci despre ce am făcut în ultimul an și jumătate de când n-am mai postat pe aici. În aprilie anul trecut, la scurt timp după ce am postat ultimul clip aici, ne-am găsit în sfârșit o locuință pe termen lung în Elveția. Apoi, bineînțeles, a început iarăși cu împachetarea, după aia marea despachetare a tuturor cutiilor. În mai ne-am mutat în noua locuință în care locuim și acum. În iunie am dat o fugă până în România pentru că am vrut să-mi sărbesc ziua de 30 de ani împreună cu prietenii. Și apoi ne-am întors. A fost o vară foarte ploioasă anul trecut în Elveția, ceea ce cumva a fost bine pentru că am mai scăzut din frustrarea faptului că noi ne-am petrecut-o în mare parte montând mobilă, despachetând, aranjând. Nu e foarte ușor să mobilezi o casă de la zero. Și cam asta am făcut noi toată vara. În august am fost în concediu în Italia, vreo 10 zile. A fost foarte frumos, sper că am filmat ceva și pe acolo. Apoi, în septembrie, eu am început un curs de design grafic. Și mi-am primit, în sfârșit, și permisul de ședere pe termen lung. Alex și l-a luat din prima. La mine a fost nevoie să bag 2 fise ca să-l primesc. Apoi a început ceea ce lumea numește șocul cultural. Eu prefer să-i spun depresia de la 6 luni, pentru că reprezintă mai bine ceea ce s-a întâmplat cu mine toamna trecută. Toamna trecută e în mintea mea o mare ceață, dar știu că prin octombrie-noiembrie am fost în prima noastră excursie în interiorul Elveției. Am fost în zona Lauterbrunnen Jungfraujoch. E foarte, foarte frumos acolo. Am prins toamna colorată. Am prins finalul de sezon, cum ar veni, înainte să înceapă sezonul de iarnă, finalul de sezon de vară. Încă mai mergeau telecabinele. Am filmat și pe acolo. Sper să apuc la un moment dat să montez și acele clipuri. Ideea e că eu tot filmam, adică mă tot gândeam la vlog și așa. Tot filmam, doar că nu apucam să montez și mai ales nu eram în starea psihică necesară să mă filmez pe mine și să povestesc și așa mai departe. În noiembrie ne-am apucat de badminton și am fost foarte încântați, mai ales eu, că aici sunt terenuri adevărate, cu fileu și toate marcajele și poți să joci ca lumea după reguli în interior și avem chiar unul foarte, foarte aproape de noi, cam la, nu știu, 5-10 minute distanță de mers și da, a fost super tare, a fost, cred că, prima chestie nouă pe care am învățat-o în Elveția. În decembrie am decis să facem sărbătorile în România și, mă rog, să fim cu prietenii, să fim cu familiile. Iarăși ne-am simțit bine, dar a fost haosul ăla tipic de sărbători și aglomerație. Am făcut revelionul la munte, dar mă bucur super mult că am decis să luăm trenul și să nu stăm în trafic. Da, și ne-am întors cu forțe noi în noul an. Cam la început de an am început și eu să mă reîmpac cu ideea că locuiesc în Elveția acum și să-mi caut lucruri de făcut pe aici, să încerc să mă bucur de viața de aici. Am reînvățat să patinez pe un patinoar imens din Zurich. E în aer liber și e foarte, foarte frumos. Până la final de sezon de patinat am învățat chiar și câteva trucuri și eram super încântată de activitatea asta, așa încât mi-am căutat și un patinoar care să fie deschis vara.
Am găsit unul undeva destul de departe, cam la o oră de unde locuim noi, dar n-am ajuns acolo până la urmă deloc vara asta. Tot legat de patinat, în februarie am fost la un drum de gheață, am fost într-o excursie până la un drum de gheață amenajat de-a lungul unui râu. Doamne, a fost foarte fric, dar aș încadra-o, cred că în top 10 sau chiar top 5 experiențe frumoase din viața mea, pentru că, wow, era așa o atmosferă și să patinezi în aer liber pe un drum de gheață, cu copaci în dreapta și în stânga, cu râul, a fost wow. În martie am terminat cursul de design grafic și am început să lucrez la portofoliu. Mi-am dat seama că o să trebuiască să-mi deschid o firmă sau ceva de genul ăsta, ceea ce mi-a reamintit că aveam un PFA încă deschis în România, așa că în aprilie am fost în România să-mi închid PFA-ul și să mai petrec puțin timp cu prietenii. A fost cumva super tare pentru că am fost singură, Alex a rămas în Elveția, așa că am petrecut o săptămână ca în studenție, ieșind cu prietenele mele în fiecare seară, stând până târziu, făcând diverse activități. Am fost la badminton în România, nici măcar nu știam că în București sunt terenuri amenajate, dar am găsit unul pe lângă Romexpo. A fost frumos și mai ales a fost o mare ușurare că am zis că scap de toată relația asta haotică și birocratică cu statul și cu ANAF-ul. Cel puțin așa credeam atunci. Între timp mi-au mai trimis o decizie de impunere de acum câțiva ani, deși eu de fapt am PFA închis și mi-au dat parafă că e tot ok. Va trebui să o descurc și pe aia la un moment dat. Anyway, la întorcerea din România aveam o nouă energie descoperită, eram foarte fericită, doar că ne-a lovit altceva. Kiki a fost diagnosticată cu o boală terminală la rinichi, ceea ce e de așteptat la o pisică de vârsta ei. Pisicile care trăiesc atât de mult ca ea, dacă nu au alte boli, ajung să facă inevitabil boală la rinichi. E, cred că, cauza principală pentru care mor pisicile care ajung peste 15 ani. Ne-a luat aproape o lună, mai mult de o lună, de vizite săptămânale la vet, ca să-i găsim un tratament care să nu-i facă și mai rău decât era, și care să oprească odată scăderea în greutate. Ea a ajuns de la 4,5 kg cât a avut aproape toată viața ei adultă, la puțin peste 3 kg. Eu am trecut prin toate etapele alea ale durerii. La început a fost negare. Kiki a fost o pisică sănătoasă toată viața. Acum câțiva ani, o veterinară din România ne-a zis că pisica asta o să trăiască 20 de ani pe puțin. Și mă gândeam că o să-și revină, o să-i schimbăm dieta, îi dăm medicamente, o să fie super ok, își revine imediat. Și pe măsură ce tot mergeam la vet și vedeam că nici măcar că e mai bine, era mai rău, îi scădea în greutate în continuare, vedeai cum se duce, pur și simplu. Am început să fiu nervoasă și mă gândeam că întâi pe doctor eram sigur nu știu ăștia ce să-i fac, le scapă ceva, de ce nu merge nimic. După aia pe noi, că de ce am mutat-o la vârsta asta, sigur am stresat-o prea tare, am făcut noi ceva greșit, n-am hrănit-o cum trebuie, tot felul de gânduri. Evident, era doar supărarea care îmi umbrea mintea, pentru că o pisică care a ajuns la 16 ani jumate este o pisică bătrână care și-a trăit viața și cu bune și cu rele trebuie lăsată să-și trăiască bătrânețea. Prin mai ajunsesem în etapa aia de negociere, care e cumva cea mai stresantă, cred. Pentru că mă tot rugam de toți veterinarii pe care îi vedeam sau pe care îi cunoșteam
scriam mesaje la prietenii veterinari din România și întrebam care-i pronosticul, pentru că toți ne ziceau cu boala asta nu știi, pot să fie 2 luni sau pot să fie 2 ani, pentru că este foarte imprevizibilă. Și eu tot încercam voiam să știu, era iarăși o chestie irațională, dar voiam să știu ca să mă pregătesc și bineînțeles nu funcționează așa, dar pe măsură ce am început să accept, am schimbat un pic strategia, pentru că pe Kiki o stresau foarte mult vizitele săptămânale la vet și deja aveam un tratament cumva care mergea, așa că am încercat să-i punem noi perfuzii acasă, ceea ce nu a funcționat. Nu știu dacă eram noi mai agitați sau ea. Era foarte stresant să vedem că pur și simplu o chinuim, că se zbate în brațele noastre. Așa că am găsit într-un final un vet care vine acasă de 2 ori pe săptămână și e mult mai bine. În 10 minute scapă o perfuzie, o injecție, o mai dăm noi cu niște cremă la ureche și cam ăsta e tratamentul ei acum. Și fix când mă obișnuisem și eu cu ideea, Kiki a făcut o revenire miraculoasă, așa că probabil că o să mai trec încă o dată prin toate etapele astea. La final de iunie aveam planificat un concediu în România, pentru că trebuia să venim la nunta unor prieteni și am zis că legăm asta de un concediu, mergem pe la mare, mergem pe la munte. Eu sunt mereu foarte entuziasmată când mă întorc acasă și, din păcate, de data asta a trebuit să anulez. Alex a fost doar la nuntă și în rest a lucrat de acasă. Eu am rămas singură cu Kiki pentru că nu mă lăsa inima să o las, mă rog, cu un pet sitter sau singură aici, fiind atât de fragilă. Dar, cumva, ca să îndulcesc amarul, m-am apucat de stand-up paddling. Iarăși, încă o chestie nouă pe care am învățat-o aici și am început să o practic aici. Am primit de ziua mea un paddleboard și am dat multe ture de lac în Zurich. Ba chiar am făcut o excursie la Valensee, care e cam la o oră de Zurich, un alt lac. Și ne-am distrat și pe acolo cu supurile. Măcar vara asta am simțit că pot să mă bucur de vară și de activitățile astea acvatice care îmi plac atât de mult. Doar că viața e cum e viața. Și la final de iulie m-am accidentat la spate, destul de rău. Așa că am petrecut restul de verii, încă 2 luni aproximativ, în mare parte a timpului întinsă pe canapea sau în pat, pentru că nu puteam să stau ca lumea în picioare, nu puteam să merg ca lumea, nu puteam în niciun caz să stau pe scaun. A fost groaznic. Dar de când e bolnăvioară, Kiki este foarte, foarte clingy și vrea neapărat să stea cât mai mult cu mine. Și mă bucur de asta, încerc să mă bucur de fiecare moment cu ea. Așa, revenind. Mi-am semi-revenit din faza cu spatele prin septembrie. Numai bine cât să am timp să trag tare 2 săptămâni și să termin munca la o conferință la care am lucrat tot anul. Așa că sfârșitul septembrie m-a găsit în Berlin la respectiva conferință. Și apoi m-am întors în Zurich și în luna octombrie în sfârșit s-au mai calmat apele. Niciun membru al familiei nu mai e lovit grav. Kiki e stabilă, vetul vine în continuare de 2 ori pe săptămână, suntem deja prieteni. Bă, să nu mai mișc camera. Mă, vorbesc despre tine. Eu mă mișc cât de cât, am început recuperarea, o să mai am vreo 3 luni de recuperare, după cum zice fizioterapeuta. Dar am reușit să ne luăm în sfârșit un concediu, pentru că ăla din vară
s-a dus, tot ce aveam planificat pentru vară s-a dus. Ne-am luat un concediu prin zona Zürichului ca să nu lăsăm această fișteluță prea mult singură. Bineînțeles, în concediu am reușit să-mi stric camera video, așa că acum filmez cu telefonul, dar planul e, dacă nu se mai întâmplă nimic dubios, să încep să filmez și să montez din clipurile din trecut și să postez mai regulat pe aici.